dimineața de aici din Uvita. Încă nu ne-am conectat pe fusul orar din Costa Rica. Deja sunt în urmă cu somnul, am o noapte nedormită, pentru că n-am reușit să dorm azi noapte. Acum mergem într-o drumeție la Cascada Verde sau Uvita, un localnicii. Este ora 6:59. 7, ora 7. Așa, am avut privilegiul să vedem de la fereastra camerei maimuțe, primele maimuțe pe care le-am văzut aici. Exact Undeva prin copacii aia din spate. Așa, cazarea este aici, o cazare mai basic, un fel de hostel, ceva la o familie. Așa. Ne-au oferit toate condițiile. Are de toate. Are inclusiv acces la bucătărie, da, tot. Și totul la $20 pe noapte. Da. Și acum am setat GPS-ul și mergem către cascadă. sunt 3,3 km până acolo. Deci mers lejer 45 de minute. Vom merge pe jos. Este ora 7, dar deja căldura se simte al naibii de tare. Este chiar zăbușală. Efectiv e zăbușală. Ieri a fost zi complet fără ploaie, ziua în care am ajuns aici. Gazeta, azi noaptea a picurat foarte puțin. Mi-a bucurat foarte tare faptul că a plouat, pentru că e răcoare. În Costa Rica, la cazări, la 95% din cazări, problema e că nu au aer condiționat. Și o persoană ca mine, care îndură căldura foarte tare, suportă mai greu căldura, dar deci am ieșit la drumul principal, încolo va fi plaja și parcul Marino Balena, dar noi mergem în direcție opusă, mergem în direcția asta. După amiază vom merge și în parc, asta așa pentru că este prima zi. Aici se vinde pește. Tot ziceai tu că vrei pește. Da. Și se face tur de pescuit pe mare. Asta scria. Acum începem să vedem și noi mai toată flora și fauna. Deci stăm efectiv undeva lângă plajă, dar în mijlocul junglei. Deci Mercado am fost și ieri până acolo, să vedem. Am rămas un picuț loviți de prețuri, că sunt mai mari decât știam noi și decât ne așteptam. Deși gazda ne-a spus că există la Mercadourile mai mici și prețurile sunt mai mici. Dar n-am găsit Mercado dar nu mai era mic. niciunul deschis și acum îmi dau seama de ce ne-a întrebat francezul acela ieri unde găsește un Mercado mic. Probabil că asta este... Da, am impresia că acolo sunt mai ieftine. În Costa Rica, cele mici au prețuri mici, cele mari au prețuri pe măsură. Da, adică efectiv la unele produse am avut impresia că suntem în Elveția. Da, depinde și cu ce ești obișnuit. Depinde și cu ce ești obișnuit. Cafeaua m-a surprins prețul, deși suntem într-o zonă unde suntem la mama cafelei. Prețul e cam măricel. Am dat pe cea mai ieftină cafea posibilă din magazinul ăla la oferta ofertelor. 1600 și ceva de coloni. Asta înseamnă undeva la 14 lei. Da, dar era de 250 de grame. De 250 de grame, da. Era cea mai ieftină. Restul
Bine, De la 30 de lei în sus, per kilogram, punga de 250 de per grame. kilogram, prețul cafelei este cam ca la noi, ca în Europa, dar ar fi fost, mă surprinde totuși pentru că Nu este ca la noi. unde se produce cafeaua. Nu este ca la noi deloc, este dublu decât la noi. Tu faci cumpărăturile acasă, știi mai bine prețurile. Deci aici, cea mai ieftină cafea la kilogram boabe era 90 de lei. La noi găsești și cu 40 și ceva de lei cafea boabe la 1 kilogram. Facem undeva stânga. Deja te topești de căldură. Este foarte cald. Foarte, foarte cald. Când am plecat de acasă... Asta e tanti de la GPS care ne ghidează, ghiduie cu noi. Da. Chit că aici deja datele mobile nu le mai avem. Noi nu avem date mobile aici, dar l-am setat de acasă. Și dacă nu oprești programul, el te va duce și fără semnal de internet, dar are semnal de GPS. Ok. Suntem aproape singuri. Mai e puțină animație așa la drumul principal. Ăsta e stilul de camioane care e pe aici până... E stilul american. Probabil că a fost o vijerie pe aici. Am virat undeva la dreapta și mergem tot înainte. Acesta cred că este drumul care duce spre cascadă. Nu, sigur, ăsta e drumul, dar să sperăm că găsim și deschis, depinde la ce oră deschide. Dacă deschide la 9, trebuie să mai așteptăm. Dacă deschide la 8, găsim deja deschis. Noi suntem foarte matinali, noi ne trezim dimineața și plecăm foarte repede. Deci asta undeva în stânga, ne arată aici, este o rută de evacuare În caz de tsunami, da. Magazinele la ora asta sunt închise. E duminică în primul rând. E foarte, foarte multă liniște. Noi am plecat de dimineață în speranța că vom vedea pe drum și ceva animale. Păi să ajungem întâi pe lângă cascadă, acolo e chiar junglă. Uite un market și aici. De fapt este numai brutărie și cafenea. Deci asta e să ieșea lumea pentru micul dejun. Da, o patiserie. Au smoothie-uri naturale, scrie acolo. Hai să... Sunt foarte multe locuri unde poți să servești masa, dar acum la ora asta sunt închise. Aici intrăm în parcul Uvita, comunitatea montană.
Acum urmează o urcare abruptățică. Ba da, e în dreapta. Cascada 30 de metri. Bine, la 30 de metri faci la dreapta, asta vrea să spună. Și este intrarea spre cascadă. Este un topogan. Păi da, e un topogan pe care, dacă ai curaj, te poți da. Să te dai tu, să știi că nu. Deci este deschisă, înseamnă că a deschis la ora 8. Intrăm, vedem cât este intrarea. Și acum deja pășim chiar în interiorul junglei. Pentru prima oară. Eu iubesc junglele. Le iubesc. Așa. Le ador. Așa. Asta este și motivul pentru care îmi place foarte mult Păi, dacă am trăit toată viața în jungla urbană, măcar să vedem și noi cum e jungla naturală. Aia originală. O mică intrare. Da, astea sunt junglele adevărate, le vom vedea în La Fortuna. Aici sunt, dar fiind și de zona de mare, de ocean de fapt, este și un pic mai lejer, un pic mai însorită. Ai și budă dacă vrei, e și o toaletă acolo. Dar noi intrăm pe aici. Și vom vedea și cât e intrarea. Is there 2000 de coloni. ticket? You can whip something here and then I show you more. I have more. Aici că nu e așa ușor de ajuns la ea. Mă uit aici. Faci 50 de metri, așa. Can I Ce? pay your card? A zis că da. Ah, ok. Hai să vezi. Treci pe lângă la început, treci pe lângă grădina de fluturi. După ce ești pe râu, mergi pe stânga lui, ghidat de pietrele roșii. Deci e marcat drumul. După 50 de metri o să ajungem la prima piscină naturală. Continuăm de-a lungul râului. Este un mic pod de lemn, un podeț de lemn. La dreapta va fi prima piscină și după 40 de metri va fi a doua, care este mai largă piscină de la baza cascadei, care este foarte bună pentru un notat. Abia aștept. Cei care au condiție fizică foarte bună pot să și urce cascada pe lângă ea. Da, și spune că pasajul este pe răspunderea fiecăruia, nu trebuie să părăsim râul, așa, să nu luăm e o potecă cu trepte în stânga, zic că pe aia să nu o luăm, pentru că e proprietate privată. Is there monkey? Maybe sometimes yes. Yes? Maybe, Maybe. no problem. We Stai saw. Stai să Let me scot show you cardul. more info because this is Okay. really important. Okay, so Yeah. this is a video from the trail. So you have to Yeah. walk on the stones.
around On the 200 stone? meters. Yeah. Yes. You have to follow these. We have marks on the stones It's like marked, this yes. one. Yeah, you have to follow them. Okay. Yeah. So yeah. this video was in summer. So now we have a little more rain. So it could be wet on us or slippery. Okay. Slippery on the Yeah. rocks, yes. And then also there are another part with more Mai multă. Mud. more difficult. Mai difficult. it's Yeah. difficult, yes. Yeah. For example, here we have the trail. On the right side. Yeah, on the right side, but narrow because we have the river pool on the left side. Okay. Okay, and it's very narrow. We Yeah. must walk Uh-huh, one in uh-huh. front of the other. You Yes. see? Okay. So you have to be careful. Yes, yes, yes. Okay. And I'll show you more. When I was young, I did mountain hikes Okay. Okay. a lot. So here you have to, you know, this is like a ladder, not a natural ladder. Like a ladder, yes. Then you get the river. You see? Okay, and you have to walk in the rock. Okay. Yeah. Yeah, we have marks here. You see the red? We just follow. Yeah, it's marked. We Okay. follow the mark. We have sandals. It's okay? It's okay. Yeah, it's okay. that works. But yeah. we have to be, trebuie să avem grijă că alunecă. Acum din cauza ploilor e mai alunecos, nu e ca în video ăla. Okay. Ok. Okay, see. The price is 2,000 kolones or 40? Yeah. How much is $4 it? sau 2000 de coloni. 2,000 kolones per person. Dollars Or with $4. card. Oh, yeah, Card, it's the same. yeah. We can pay with card. We arrived yesterday and we didn't have time to change in columns. Okay. Yes. Hello. Ia cardul meu. But contactless is not working, so we Okay. have to proceed inside. Yeah, so two tickets. Yes, I saw. It works. It didn't work in the other on the Mercado. It didn't Yeah, work. maybe it depends the E machine. sigur, auzi, Depinde de acela preț, este sigur cardul meu? Da. Da? Okay. Ai văzut? Here you have your copy. Okay. Thank you. Yes. We have a vlog. Vlog. Yeah, Hello. we are making travel blogs. Yeah. Yes. Hola. Pago es sin carro, con carro, Ok, deci am rezolvat cu biletele. 4. One more thing, okay? So this is like the riverbed. Okay, you see the water and the stones here. So this is the marked marks pathway, yes. yeah, this is the first river pool, and the second one, and Second. then the The third when water. where the the waterfall water. is. You can Yes. climb here and then slice. Okay. On the Okay? yes. So yes. don't take this trail. No, it's Okay, private. I believe Yeah. it's other. Yeah, Yeah. no problem. Okay, No problem. perfect. No, yes. Thank you very much. We're done. Okay, you start Bye. here. Okay. Bye. Thank you. here. But here, yeah. Yeah, you follow the red arrow. Butterfly Garden is on the trail también, so you can go in if you want. Okay. We'll take it for sure. Yes. Thank you. Ok, deci ăsta e traseul, aici e începutul, deja începem să vedem flora, vom intra este și o grădină de fluturi, prin care ne-a zis dacă vrem să intrăm, putem să intrăm, bineînțeles că vom intra, nu avem cum să ratăm nimic din excursia asta. Așa, Eu sunt fleașcă, cascada deci este foarte, foarte cald. este enorm. Nici de măcar cald șapca nu mai suportă. și este ora 8 și ceva. Și Gapele pe mine. iată, Ar trebui să dăm cu niște repelent.
Nu, deocamdată nu cred. La ora asta țânțarii dorm. Ăsta e marcajul. Deci este un marcaj cu săgeți roșii pe niște pietre. Zice să stăm pe... Da, zice să... Sunt șerpi și Păi eu am nu, sandale. șerpii sunt numai pe... Nu sunt pe potecă. Să nu ieșim de pe potecă. Asta spune. Și să fim atenți după ce călcăm, normal. Nu se cred că sunt șerpi aici. Păi da, șerpi sunt în Am toată plecat Costa la Rica. Adidas. Nu e cazul. Acum o să stau cu ochii după Chiar... șerpi. Ce crezi că sunt anaconde? Sunt mici, dar veninoși. Nu am putut să plec fără Adidas. Hai, stai liniștită, ia uite, sunt și leagăne dacă vrei. Da. Ăsta e stresul meu aici în Costa Rica. Nu-mi place ceva, nu-mi place. Hai mai încet, că avem tot timpul din lume. Așa că Au Adidas. toată lumea merge aici în șlapi, în sandale, stai liniștită. Nu pe acolo, treci râul. Încet, cu grijă, păi n-ai cum, asta e. Mai degrabă era pe acolo mai bine. Să vedem cum o să trec eu. Da. E ca un bazin, va fi cu o adâncime de 3 metri. Wow! Nice! Frumos! Excelent! A meritat! Și cine are condiție fizică se poate sui pe, e o scăriță de lemn, de metal, pardon. E o scăriță de metal și să merge la topogan. Da, e pe post de înviorare. Încet. La revedere! Bye!
Magnific! Proprietarul este super, s-a oferit să ne ducă până la O cascadă de aici din zonă. o cascadă și o zonă cu bambuși. S-a oferit fără cost, fără nimic să ne Că ducă. zona aceea am căutat-o de dimineață pe internet, dar n-am găsit-o pentru că nu știam cum se numește. Da, Și proprietarul ne-a recomandat-o chiar și s-a oferit să ne ducă până acolo gratis. bun. Bambusal. Bambusal. Acolo mergem, la Bambusal. Super! Gracias! Deci o să înceapă cu râul acela. Și aici, bambuș. Bambuzal. Bambuzal îi zice la zonă. Proprietarul meu este și ghid. Machen. Monkey? Monkey? No, bull. Ei, Asta nu mă așteptam. E excepțional. Să ai parte și de un mini wow, tur. ce frumos se vede. Zice că e privat, dar te lasă să treci. Uai. Un pequeño río. O apă mică. No problemă. Oh. No. Da. Un poco. Un poco. Intrăm în junglă. Pura vida. Pura vida. Se aude râul, cred că mai e puțin. Uite apa aici. Uite. Wow. Acolo în pădura de bambuș. Da, acolo trebuie să facem și poze.
Arbole natural. Arbore natural. Natural. Hola. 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 Wow. Chiar dacă și venit aici, nu știu știu pe care vrem să iau. Nu știam chestia asta. Da, vezi, mai trebuie și ghizi. Și noi avem parte de un ghid gratis. Este foarte Dar mare. uite și lianele alea ce sunt, uite. Are undeva la 60 de metri înălțime, dacă nu mai mult. Da, wow. Și aici e zona unde face lumea baie. Este știută de localnici, uite. Da, N-au mai zis. no problem. Aici. C'est froid si tu l'essayes. Chiar că e superb aici. Excepțional.